Bine ați venit la închinare și în această după-amiază. Haideți împreună să dăm laudă Domnului cu această cântare, o cântare de mărire am în inimă mereu. O cântare de mărire am în inimă mereu, când l-am găsit pe Iisus al valor. El mi-arată de sfântă pace sufletului și sunt liber fericit mireasă măr. Inima mea cântă aținarea, vină-ne, Iisuse,
Slavă Domnului! Haideți să ne apropiem și de cuvântul Domnului la începutul acestui serviciu. Voi citi Psalmul 29, după care rog pe fratele Jean Paul să ne conducă cu voce tare în rugăciune. Psalmul 29. Fiii lui Dumnezeu, dați Domnului slavă și cinste, dați Domnului slava cuvenită numelui Lui, închinați-vă înaintea Domnului, îmbrăcați cu podoabe sfinte. Glasul Domnului răsună pe ape, Dumnezeul slavei face să bubuie tunetul. Domnul este pe ape mari. Glasul Domnului este puternic, glasul Domnului este măreț, glasul Domnului sfarmă cedrii. Domnul sfarmă cedrii Libanului, îi face să sară ca niște viței, și Libanul și Sirionul sar ca niște pui de bivoli. Glasul Domnului face să țâșnească flăcări de foc, glasul Domnului face să se cutremure pustia. Domnul face să tremure pustia Cades. Glasul Domnului face pe cerboace să nască. El despoie pădurile. În locașul lui totul strigă slavă. Domnul stătea pe scaunul lui de domnie când cu potopul și Domnul împărățește în veci pe scaunul lui de domnie. Domnul dă tărie poporului său. Domnul binecuvântează pe poporul său cu pace. Amin. Să ne rugăm Domnului. Venim, Doamne, din nou înaintea Ta și îți mulțumim pentru ziua aceasta pe care ne-ai dat-o să ne bucurăm și să ne veselim în ea. Și vrea, Doamne, să veneți pe fiecare care și-a găsit plăcerea să vină în această seară înaintea Ta. Am vrea ca pe lângă prezența noastră aici, am vrea să fim și activi, ascultând cuvântul Tău și ceea ce vrei să ne spui. Mulțumim pentru că încă o dată ne-ai dat dragostea Ta, pentru că, într-adevăr, dragostea Ta ne unește și dragostea Ta ne-a scăpat. Mulțumim pentru dragostea Ta pentru noi, dând pe Domnul Iisus pentru noi. Mulțumim, Doamne. Am vrea, Doamne, ca și cei care sunt pe drum să-i păzești să ajungă cu bine. Te rog și pentru cei care sunt plecați, să binecuvintezi, să-i păzești de orice rău. Și în toate numele Tău să fie slăvit și acum și odată în veșnicii. Amin. Amin. Vă rog să vă așezați. Începutul psalmului acesta pe care l-am citit ne cheamă pe toți care suntem fii și fiice ai lui Dumnezeu să aducem Domnului slavă. Haideți să facem lucrul acesta, să ne unim cu inima în atitudinea aceasta potrivită prezenței Domnului și să-i dăm slavă. La început, grupul instrumental va slăvi pe Domnul cu o cântare, după care fratele Sandu slăvește pe Domnul cu o poezie.
am inspirat din Evanghelia Luca, capitolul 9, versetul 23 și 25. Pentru cei care suntem de mai mult timp, am mai spus-o. Cunosc o școală minunată, cum nu mai e pe lume. Aici copii și oameni mari, bogați, săraci și oameni tari, ei vin cu un scop anume. Ca omul mare să ajungă mic, iar cel zmerit să ajungă tare. Fie copil, adult, bunic, ei merg toți pe o cale, cum vă zic. Și acum să ascultați un pic. Care-i prețul de plătit a fi elevul acestei școli? E greu de spus, dar să înțelegi, se cere totul tu să negi ce-ți este drag pe lume. Să renunți la cei lumesc, devenind duhovnicesc, și în smerenie să stai și prin supunere afară să dai pe cel ce te-a robit o viață. Cine o fi? Euul tău e acel tiran ce stă pe tron ca rege și închide ușa celui sfânt ca el să te dezlege. Dar când tu crucea îi aplici, pe loc ești dezrobit. Tratamentul. Aici înveți să te dezveți ce ai învățat o viață de practicile firii vechi și în euul tău să înfigi săgeți și apoi de Domnul să te legi. De învățător eu nu ți-am spus, nu-s mulți, ia seama bine, e unul singur, doar Iisus, ce-a coborât din cer de sus, din slăvile divine. El predă la toți egal, o lecție, doar una. Smerenia e acel semn regal, ne aduce în cerul triumfal și apoi vom primi cununa. Amin. Vom asculta din nou grupul instrumental, lăudând pe Domnul cu o cântare, după care o surpriză. Cei care sunteți acum adulți, tineri, poate vă mai aduceți aminte că într-o vreme erau pentru copii niște lecții pline de înțeles și de învățătură. Când eram pe Nagel mai ales, acolo era parte din multe din serviciile de seară. Sora Coca a pregătit acum una din lecțiile acestea, povestioare cu tâlc pentru copii și pentru oricine vrea să ia învățătura. Ascultăm grupul instrumental, lăudăm pe Domnul cu o cântare, după care Sora Coca cu lecția pentru copii.
Dragi copii, în seara asta vreau să vă spun o poveste. Acum voi știți că poveștile nu sunt toate adevărate. De obicei nu sunt adevărate, dar ceea ce e adevărat sunt întâmplări adevărate. Dar asta este o poveste. Totuși și din povești putem învăța câte ceva. Povestea din seara asta este despre o cioară. Dacă nu știți exact cum arată o cioară, puteți să o vedeți pe ecran. Cioara este o pasăre care nu are penele colorate. Întotdeauna le are negre sau foarte negre și e cam urâtă, să spun drept așa. Dacă sunt unele păsări care cântă frumos, biata cioară nici măcar nu poate să cânte. Când două ciori se întâlnesc și vor să vorbească una cu alta, scot niște sunete așa de urâte. În limba română se cheamă croncănituri. În engleză nu știu, n-am căutat cuvântul, să vă spun drept. Dar sunete foarte urâte. Dar cioara asta pe care o vedeți pe ecran era foarte supărată. Și de ce era supărată? Era supărată pentru că nimeni nu o admira. Acum, nici n-ai de ce să o admiri, nu? Adevărul e că n-ai de ce să o admiri. Și s-a gândit ea ce s-a gândit, cum să facă, să fie și admirată. Și-a adus aminte deodată că în colț un magazin, un Benjamin Moore, care vinde vopsele. Și s-a dus acolo și și-a cumpărat mai multe cutii de vopsele, nu le alesea în magazin, că a zis care o fi, văd eu acasă și care nu o duc înapoi. Și a început să se vopsească. Și a vopsit întâi în jurul ochilor cu alb. S-a gândit ea că alb, așa face frumos în jurul ochilor. După aia a pus puțin roșu pe la gât, puțin albastru, mai pe piept, așa. Pe aripi a pus un verde închis de tot și cu niște dungulițe galbene. Ei, la coadă a pus și ea mov și ce a mai rămas pe acolo. Dar la spate nu ajungea să se vopsească. Și atunci a chemat în ajutor o nepoată. Nepoata ei, o altă cioară, luase premiul întâi la concursul ăsta de pictură. Și a chemat-o, a venit repede nepoata și a ajutat-o. Și a vopsit și toate penele de pe spate. Ba mai mult, nepoata s-a tras un pas înapoi, s-a uitat la ea și a zis: vai, mătușă, cât ești de frumoasă! Wow, n-am văzut în viața mea așa o frumusețe. Foarte încurajată, cioara a zis: perfect, mă duc în downtown să mă plimb puțin și să văd cum și oamenii mă admiră. Și-a luat repede mașina, s-a dus în downtown, a parcat, a coborât și a început să se plimbe pe Michigan Avenue. Și toată lumea care trecea pe acolo, ce credeți că făcea? Întorcea capul după ea. Păi nimeni nu văzuse așa o pasăre. Și probabil că se gândeau: ce pasăre o fi asta? Dar cert e că întorceau capul. Cioara ce a zis? Toată lumea mă admiră. Ia uite cum întorc capul după mine. Și tot să plimba ea așa și de la un moment dat două vecine trec pe lângă ea și nu o salută. Zice: opa, nu m-au recunoscut. Vezi ce frumoasă sunt? Am reușit. Sunt admirată, sunt frumoasă, nimeni nu mai mă cunoaște, perfect. Dar în clipa aia a auzit niște zgomote ciudate. Au început să se adune niște nori negri deasupra cerului și niște trăsnete și tunete și s-a pornit o ploaie, dar știți cum? În românește se spune ploua cu găleata, adică rău de tot. Când a venit ploaia pe ea, toate penele, toată vopseaua s-a dus. Și biata cioară a rămas tot neagră, cum o vedeți pe ecran. Și toată lumea a început să râdă. Și râdeau, nu le mai păsa că îi plouă, toți râdeau de ea. Acum, ce învățătură putem trage noi de aici? Noi putem trage o învățătură foarte adevărată: nu trebuie să mințim. De aici a rămas și proverbul cu cioara vopsită. Dacă cineva vine și spune o minciună, întotdeauna poți să-i spui: pleacă de aici cu cioara vopsită. Și atunci știe că nu crezi ceea ce spune. Dar noi, copii, trebuie să spunem adevărul. Eu știu că se mai întâmplă câteodată, o ceșcuță stă pe marginea mesei, cumva, un copil vine și o atinge, ceșcuța cade jos și s-a spart.
Intră mama pe ușă și întreabă, cine a spart ceșcuța? Și copilul dă din numeri și spune, nu știu, s-a spart singură. Și atunci ce urmează? Mămica îl pedepsește. Și vreau să vă spun un secret. Mămica nu îl pedepsește că s-a spart ceșcuța, că mămica are bani și cumpără altă ceșcuță. Mămica îl pedepsește pentru că a mințit. Și Domnul Iisus nu iubește copiii care mint. Asta trebuie să știți 100%. Așa cum părinții se supără când copiii mint, așa se supără și Domnul Iisus. Voi nu trebuie să mințiți, trebuie să spuneți întotdeauna adevărul. Și acum aș vrea să știu care din voi vrea să spună de aici înainte nume adevărul, să ridice mânuța. Perfect. Văd că toată lumea, toți copiii vor să spună numai adevărul. Dumnezeu să vă ajute și să vă binecuvinteze. Amin. M-am recunoscut în ultima parte, nu cu cioara opsită, dar cu refuzul de a admite responsabilitate. Dar eram îndrăjit așa, mă argumentam cu mama, ziceam, n-am spart, s-a spart. Sau s-a murdărit, sau ce-o fi fost. Haideți acum să cântăm spre slava Domnului o cântare cu toată biserica și apoi să fim gata cu inima deschisă să ascultăm din nou cuvântul Domnului. Haideți să ne ridicăm la cântarea aceasta. Copiii trebuie să spună adevărul și noi, cei care suntem adulți, trebuie să spunem tot adevărul. E o stâncă ce de veacuri stă în valuri ca un far, adăpostul cărui suflet care e dus și noi suntem duși de al vieții val câteodată. We'll be reading from Genesis chapter 1. We've now arrived to day 5 of creation, verses 20 through 23. And God said, "Let the waters bring forth abundantly the moving creature that hath life, and fowl that may fly above the earth in the open firmament of heaven. And God created great whales and every living creature that moveth, which the waters brought forth abundantly, after their kind, and every winged fowl after his kind.
And God saw that it was good. And God blessed them, saying, Be fruitful, multiply, and fill the waters and the seas, and let the fowl multiply in the earth. And the evening and the morning were the fifth day. Thank you. You may be seated. At the beginning of this series, I stated the subject of origins is an important topic to study for Christians. It is imperative to know what we believe and why based on the text and all the scientific evidence we have. And I have undertaken the task of addressing this subject directly because incorrect ideologies have infiltrated the church and Christian thinking. False beliefs that distort the text in Genesis to conform to secular and evolutionary influences, which we covered in detail in prior messages, but we have also covered in detail the first 4 days of creation during the last 4 messages, with some amazing insight gleaned from examining the text alongside the scientific evidence and discoveries of our day. In building this framework with other biblical texts like Proverbs 8 and 2 Peter 3 and others, we are moving towards ultimately arriving at a correct understanding of the pre-flood world, which is the key to the present. This is in contrast to the uniformitarian and evolutionary paradigm. Through a firm understanding of the 2 cataclysmic events stated in 2 Peter 3, the creation and the worldwide flood, we can really gain a good grasp of why our earth looks the way it does. Now, we are on day 5 of the first cataclysmic event, the creation, and soon we will get to the second, the worldwide flood. So let's recap, and please pay attention here. On day 1, God creates the matter in time and space, and he creates light, with only light being called good. Notice the first verses specify this. God creates time, space, and matter out of nothing, with the initial earth being a mass of water. Remember 2 Peter 3. Without form and void, and the Spirit of God hovers over the waters in verse 2 as he shapes the circle of the earth and its compass, the magnetic field. God also creates light, the full spectrum, noting it is good, separates day and night, with a rotating planet to make for evening and morning of a 24-hour day. Then on day 2, he divides the heaven around the earth with the waters below and above the atmosphere, the first heaven, a planet of water surrounded by a thin canopy layer of water or ice supported by and supporting the strong magnetic field and eventually the earth's atmosphere. Then on day 3, he matures the planet, making it good by laying the foundations and the dry land that appears suddenly. Then water is separated out into the seas at this time. Once the earth was good, God moves to make all the massive and abundant vegetation over the globe, which is called good. The earth is now complete. Day 4, God forms the luminaries, the celestial bodies, the galaxies and stars, and the orbiting planets, the sun and the moon. He sets them in their place in space, and remember, he stretches out the heavens, making the heavens now complete, saying it was good. And now we come to day 5, in which he makes the creatures that populate the seas and the winged creatures that fly in the open firmament. Now you may recall the cliffhangers mentioned in concluding the last message, the first being the starlight problem, in which proponents argue for the obvious, quote-unquote, old age of the universe, saying starlight could not have traveled billions of light years to reach Earth if the universe is only thousands of years old. How could there be enough time for starlight to reach Adam's eyes on day 6, or even us today, living supposedly only thousands of years later? The second cliffhanger regards the perceived contradiction between chapter 1 and chapter 2 that we haven't discussed yet, where animals are created after Adam in chapter 2, but before man in chapter 1, which is a very similar problem to the chapter 1 verses 2 plant creation problem that we already laid to rest in the day 3 message. In the same way, we'll get to this problem on day 6, because after all, chapter 2 is a more detailed account of the latter part of day 6 of creation as written from Adam's viewpoint, and there is no contradiction between chapters 1 and 2.
So here's what we'll discuss tonight. We'll finish up the starlight problem left over from day 4, discussing the creation being made mature, discuss the limitations in measuring star distances, and looking at the speed of light. Then we'll look at what actually happened on day 5, sea creatures and winged creatures being created, and see how this ties into dinosaurs, and how the winged creatures benefit plants from day 3. Lastly, we'll touch on the manner in which God creates and the purposeful symmetry in the creation days, looking at day 1 and 4, 2 and 5, and 3 and 6. So let's start with number 1, the starlight problem. How could light travel from stars millions of light years away to the earth in just thousands of years? Well, there is an undertone that you have probably noticed throughout this series, and that is the theme of God's creation being mature or made mature as he moves throughout the creation week. There is the appearance of age when it comes to maturity, but not in the sense of time lapsed. When God made Adam, he was a fully grown man, but only 1 day old by the time he woke up on day 7. The plants and the fruits he would eat, the stars he would see, and everything around him was fully mature. The trees with hanging fruit did not need to develop over years to be able to produce the fruit. Likewise, Adam and Eve had adult-sized bodies, including a mature and fully functional reproductive system. They were ready to procreate as of their first day of existence, and that is why God tells them, be fruitful and multiply. They were not infants tumbling around in the garden with their heavenly parent watching over them to make sure they don't wander too far off, and then when it was time for their nap, to give them their bottle of milk before they fall asleep. No, they were fully developed adults ready to reach up and take mature fruit from the mature trees in the Garden of Eden. Likewise, the heavens which were made with stars placed into their proper positions, like we saw last time, would be mature. The starlight, with starlight to illuminate the earth and Adam and Eve's eyes. Now, this explanation satisfies some Christians, but certainly not all, and certainly not many of the atheists who bring up the starlight problem, as this is perceived as a God of the gaps argument or God just did it. But I'm not finished with this starlight problem. It gets better, and I do need to take some time to really explain this issue because it does come up a lot. So bear with me, and then we'll get to day 5. See, this whole argument is centered around one particular issue. If light has arrived from a star, let's say 100 million light years away, and the speed of light is constant and has not been tampered with, as in the God made it mature explanation, then this means it must have taken 100 million years of time for the light to get here. And that is a logical deduction derived from a false premise. Let me clarify. We cannot measure, I said measure, not estimate or infer, distances beyond probably several hundred light years away with accuracy. But please hear what I am saying and not what I am not saying. I am not saying there are no stars out there that are hundreds or millions of light years away or more. I have no problem accepting this assumption that there are likely stars even millions of light years away or more. What I am saying is that accurately measuring the distance from Earth to these stars is not presently possible. This is because the method of measuring these distances is based on what we call the parallax effect. And I think a visual aid is useful here, so I'll ask the people at the Statia to help me with the video. Have you ever traveled down a road in a car and looked at the mountains or hills in the distance? If you have, you've probably noticed that while nearby trees quickly fly past the window, the mountains move much slower, and in the far distance, the moon and the stars don't seem to move at all.
As you move, objects closer to you, such as the trees, seems to shift position relative to more distant objects, like the mountains. This effect is called parallax. The size of this shift depends on the distance you travel along the road and how far away the trees are. The closer they are to the road, the bigger the shift. The same thing happens as the Earth moves around the sun. Over the course of a year, some stars appear to move a very small amount relative to other stars. Like the trees along the side of the road, these stars are just closer than those that don't seem to move. Actually, all stars are moving through space, but much more slowly than parallax, so we don't notice. Now, if we measure how much a star moves when the Earth does one complete trip around the sun, we can use this to work out this angle, called the parallax angle. If we observe a star when the Earth is at one spot in its orbit, and then wait 6 months for the Earth to move around the sun to the opposite point along its orbit and observe the star again, we can measure the parallax angle. Since we already know the distance from the Earth to the sun, we can now use this parallax angle and some trigonometry to work out exactly how far away the star is. This is really useful because it allows us to calculate the distance to nearby stars very accurately. This can then be used to check the distance measured by different methods to even more distant objects out in space. Thank you. So based on trigonometry, the distance to the star can be calculated if you know the base of the triangle and the angles of tilt at the observation point. So using the Earth's orbit as the base of our triangle with the Earth's elliptical radius of about 150 million kilometers, it takes light about 8.5 minutes on average to travel from the sun to the Earth. So at its closest, it's 490 seconds. At the furthest point, it's 507 seconds. For simplicity, let's just say 8 minutes. That means the diameter of our orbit is currently 16 light minutes. That means that's how long it takes light to travel across that distance. So the base of our triangle, 16 light minutes distance based on the speed of light being about 300 million meters per second in vacuum. Now there are 526,000 minutes in 1 year and 526 inches, if we convert it to our scaled triangle, is 13.4 kilometers, so about 8.3 miles distance. So if we have a triangle with a base of 16 light minutes with 2 observation points looking at one spot 13.14 kilometers away, that would make for a very, very thin triangle. This representation that you see there is not to scale and makes it look way better than it actually is. Not even this representation is accurate because the base, again, would be 16 inches all the way out to 13.4 kilometers distance. So it wouldn't even fit on that slide. And that is just the distance to measure 1 light year, just 1 light year. 16 inches at the base relative to 13.4 kilometers distance. This doesn't even fit on the slide. The 2 observation angles would be 0.017 degrees. And now, when you think about that, this being 1 light year distance, the closest stars to us are Alpha Centauri A and B, which form a binary pair, and they average 4.3 light years from Earth. Not 1, 4.3 light years. And these are the closest stars. How thin do you think that triangle would look? Very thin, right? But we are told we can very accurately calculate these distances to stars way further away. That's what we just heard. To better help understand this, let's set up the scenario. There's 2 people set up 16 inches apart, focusing on a tiny object 13.4 kilometers away. But they don't know how far that object is. All they know is their distance from themselves, which is the base of the triangle, and then the angle at which they point their telescopes.
and then we ask them to calculate the distance to that object. That would be quite difficult, and it's only, again, 1 light year away of distance that we're talking about. Now, I know we have high-powered telescopes, and if this were to be done in space, outside the atmosphere, which can blur visualization, it would be better. I get that. But we're still talking only 1 light year. Imagine if we moved that object 100 light years away. The equivalent would be this. Let's have 2 of the youth step outside and sit 16 inches apart from each other, measuring a distance to a dot 1,343 kilometers away, which is Providence, Rhode Island. And then remember, you're supposed to use that measurement in parallax to calculate the distance to even further cities sitting behind Providence. That's how we supposedly calculate distances that far out. Again, we are just talking 100 light years in this representation here. We are not talking thousands of light years away. And we think we can measure hundreds of thousands or even millions of light years away. No, we cannot measure accurately these distances, and that is even why the scientific community knows the distance to most stars, even within our Milky Way galaxy, cannot be accurately calculated using this method. They admit this. Even with using telescopes in space where you don't have the atmosphere hindering, this angle is limited to 0.001 degrees, and that's not enough to account for these stars that are so far away. And so when someone tells you that the distance can be calculated with accuracy, you should challenge them on this, because the scientific community themselves has to acknowledge that most stars are too far away to have their distance measured using trigonometric parallax. To complicate matters further, they also employ evolutionary models to estimate the distance to the stars, which are much further away, which becomes a matter of circular reasoning. And by the way, some Christians also think like this with circular reasoning, so I'm pointing it out to be fair and that we all need to be careful. What I'm going to say next is more for the skeptics, so that I am not accused of misrepresenting information or not understanding. So here we go, and just bear with me. In brief, basically scientists use spectroscopy and photometry to calculate the apparent magnitude, V, and then the blue apparent magnitude is determined to derive a star's color index in that formula right there, B minus V. Then this Hirschsprung-Russell diagram, which characterizes stars based on their luminosity and their effective temperature, this is used to infer what they call the absolute magnitude of the star, and then they use this equation at the bottom to find the distance to the star. And this is how they calculate this. The problem, even they admit, is, and I quote, "This technique is not very precise, and there are uncertainties in the absolute magnitude of stars." What's even worse is that they don't directly disclose that this Hirschsprung-Russell diagram is actually based on their evolutionary models, cited as an important tool in the study of stellar evolution because, quote, "every star goes through specific evolutionary stages dictated by internal structure and how it produces energy. Each of these stages corresponds to a change in the temperature and luminosity of the star, which can be seen to move to different regions of the HR diagram as it evolves." So then it becomes a matter, like we said, of circular reasoning to claim that the distances of these stars mean that the universe is billions of years old, which is, quote unquote, calculated in the equation, which is based on the evolutionary model of the Hirschsprung-Russell diagram. It is unacceptable to make such a claim. Moreover, we don't fully know what light is, and we certainly don't know that it has traveled at the same speed throughout time. And here's how this argument falls apart with just one observation. If light is attracted by gravity, which seems like it is, then you cannot claim that the speed of light is constant. This is the idea behind black holes that trap even light.
And if the speed of light is not constant, then a star's distance measured by today's speed of light has nothing to do with the age of the universe. I'm going to repeat that. If the speed of light is not constant, then the star's distance as you measure it by today's speed of light has nothing to do with the age of the universe. That is nice in theory, and in fact, many in the scientific communities have laughed at this notion in the past. But is it possible for the speed of light to change, and has it been demonstrated? And the answer is yes, it has. In 1999, physicists slowed down the speed of light to 38 miles per hour using a medium that they described as packed super closely together at super low temperatures and super high vacuum. Here's another example. Light was slowed down to 17 meters per second in 1999, then halted to a complete stop 2 years later for a fraction of a second. In 2013, researchers stopped it for 16 seconds. In 2015, this was published in the journal Science. You see up there, the speed of light was slowed down even in a vacuum, in the face of this being the cornerstone of modern physics, which assumes the speed of light in vacuum is always constant. And now you'll remember from the last message when we talked about the finely tuned constants of the universe, I never said that the speed of light is constant when we talked about that. How about this one? In 2000, published in Nature, the speed of light exceeded at more than 300 times its own speed in this gas medium of cesium atoms in an excited state. 300 times faster. So claiming the speed of light is and always was constant is false, and therefore a star's distance measured by today's speed of light has nothing to do with the age of the universe. In fact, many argue the perception of this more constant speed of light that we've experienced since 1960 has been demonstrated in certain charts is due to us using what is now termed the atomic clock, which is based on the cesium standard frequency, to describe what we talk about as 1 second. So prior to this, maybe our measurements were off, maybe it was faster, we don't know. Perhaps we are measuring it today with a rubber ruler and we don't realize that it is changing because our ruler. And here I have to also add, if we are located more centrally in the universe, as the redshift indicates, because we see the redshift in all directions, you'll recall this from the day one message, and if we are in a more dense region, some have proposed that the speed of light would actually travel faster coming from objects on the edges of space and travel more slowly in this more densely populated region of the universe. Also remember in the Hebrew text, like we said, 17 times it says, he stretched out the heavens. God stretched out the heavens and he put the stars in their place. The text indicates him moving them into proper position, setting them in space in the expanding universe. And in the end, perhaps it is not so much a matter of how did light get from there to here, but how did the stars get from here to there, possibly leaving a trail of light behind. It is quite interesting to see even some secular physicists of significant stature like Paul Davies, even in 2002 with a paper published in Nature, according to reports, quote, light has been slowing down since the creation of the universe. What was once laughed at as being a crazy creationist argument is now starting to make big splashes in the scientific community. So these are all things to consider in light of the starlight problem. Now moving on to day 5. And God said, let the waters swarm with swarms of living creatures, and let birds fly above the earth across the expanse of the heavens. Swarms of living creatures, verse 20. For the first time, anything that is living is mentioned. Let water swarm with swarming living things in the Hebrew text
Similar to verse 11 on day 3, let the earth vegetate with vegetation. But there is a clear distinction being made between day 3 with the plants, in that living creatures are moving creatures. Plants are not so designated in the text, even though biologically speaking, they have life in terms of cellular activity and reproduction. Let the waters swarm with swarming living things, literally. According to scholars like Casado and MacArthur and others, and I quote, the primary significance of the stem sheresh in Hebrew is movement, with specific reference to abundant, swift movements of creatures. The term living is the Hebrew word nephesh, which speaks of soul or living being, life, breathing. It is used here for the very first time. This is the first time we really have a living creature that moves on its own. Plants have no such life in the sense that creatures do, because plants can't move and they are not conscious. Moving on with the quote, they respond to their environment as individuals, but they are not aware of that response. It is purely a mechanism that we call instinct. They are not self-conscious. They do not know they are alive. They do not know that they are dead. They do not know one another. They do not communicate with one another in personal, self-conscious ways, although instinctively they are under tremendous control by the DNA codes that have been given to them for the preservation of their species, I would more correctly say their kind, and the function of their species, again kind, as God has designed it. But they are distinguished from plants by the word nephesh. Literally, nephesh means that which breathes, end quote. Now, if we pause here and recall the issue that we talked about of death before Adam being a big problem for gap theorists and day age theorists, notice how understanding the actual words used continue to validate the historical and chronological approach that I am defending. Consummation of plants, or even crushing a plant by an animal, does not constitute death. Prior to the fall of Adam, nothing died. Nothing died, and the eating of vegetation was not considered death. So living creatures are created on day 5. The word is bara in verse 21. Y bara, and created God. Remember, this means creation of things that did not previously exist. This includes all the fish, mammals such as whales, swimming animals, things that swim that do not live on land. And notice from the wording in the text, there is no room for an evolutionary process, no process of development, slowly changing and mutating from one kind to another through eons of time, not only because the meaning and the use of the word yom, which we already established in our study, but also because of all the other wording in the text not leaving any room for this. Rather, they all came into existence in massive numbers, fully mature, ready to reproduce on the same day. Verse 20 indicates this exact same thing for the winged creatures. The Hebrew word op, literally and flying creatures, or way up, which is not limited to birds, although most translations choose bird or fowl. To support this, we can look at Leviticus 11, where bats are listed among the unclean op, or the unclean birds, or more accurately defined flying creatures. Furthermore, discussed in the next verses are the flying insects. So the sheresh ha'ap, which more literally translated is the swarmers of the flyers. Those are the insects. In Genesis, the only qualifier for op are that they have wings and they fly, which clearly allows for creatures besides birds to be included. For some cool examples, look at the dragonfly. They clearly have wings and they fly, and therefore part of the op created on day 5.
yet their larval forms develop in the water. On the flip side, we have amphibians that primarily live on land, like the nocturnal red-eyed tree frog that lays its eggs on the undersurface of leaves over a body of water. And when these hatch, they fall into the water and they develop there below. Yet because in the adult form they live primarily on land, it's safe to assume that they were created on day 6, along with the land animals. And so Genesis, on day 5, all living creatures with which the waters swarm, all those kinds, and all the winged creatures, all those kinds, everything that can fly included, were created, except the word swarming is not used for the flying creatures. And that's kind of interesting. There are not as many winged creatures flying in the open expanse or the face of the firmament. And notice that they also do not reproduce there, but rather on the earth. Verse 22, let the fowl multiply on the earth. Ba'aresh, on the earth. And just in passing, I want to mention how interlinked the insects and birds are to plant reproduction. Today, we know that they help pollinate plants, and this goes beyond just birds. Bees, wasps, butterflies, beetles, moths, and even mosquitoes play a role. Moving on. It is particularly interesting to note the great sea monsters, Taninim or Hataninim, mentioned in verse 21 here. This word Taninim or Tanin is translated as crocodiles, whales, or sea monsters. In the King James Version, as we read, it is whales, but it means serpent, dragon, sea monster, and it appears throughout the Old Testament. For example, in Exodus 4, verse 3, when Moses throws his staff to the ground, it becomes a serpent. Nahash is the term used. But later, when he and Aaron confront Pharaoh, and Aaron throws the staff on the ground, it becomes a tanin. So did God switch it up on them? No, he didn't. They're just two different terms. Tanin is the more general term for reptile. So from other places in the Hebrew Old Testament, it becomes clear that Nahash refers to serpent, but in chapter 1 of Genesis, categories are mentioned. No specific species except the humans are mentioned, and the word tanin is used, which includes snakes. In other words, it is a reference to the more general category, which is that of reptiles. So according to the text, the great reptiles that swim are also made on this day, which is the first allusion in the Bible made to creatures that we now call dinosaurs. The same creatures we used to call dragons until the mid-1800s. The term dinosaur was coined by Sir Richard Owen in 1841 using two Greek words, dinos, which means terrible, powerful, wondrous, and saurus, which means lizard. But before that, they called these things dragons. And we have all sorts of accounts written by historians, explorers, and men fighting dragons and more. So the text here in Genesis alludes to these creatures for the first time. Now, what's interesting about some ancient mythology, Egyptian or Mesopotamian texts, there are legends about sea monsters. And the ancient pagans believed these deities were sea monsters. For example, Dagon of the Philistines was half man, half fish. Monsters that were apparently in rebellion against God or the good gods, or even simply the God, taking on the personification of evil, such like an anti-God force, the great dragons or dinosaurs of the sea. This would have been a present cultural influence around the time of Moses, who we know compiled Genesis, and it would only make sense that God, who provided the creation account in Genesis chapter 1 to Adam, who passed it down, would then prompt Moses to include this detail to write down,
and God created the sea monsters. And in other texts, although there is some debate, similar creatures are mentioned, like in Job 41, the Leviathan, the fire-breathing creature. When God asks Job, can you draw him out with a fish hook? Will he make pleas to you? His sneezings flash forth light, and his eyes are like eyelids of the dawn. Out of his mouth go flaming torches. These are not false gods. They are merely creatures that Elohim creates in chapter 1. They too are subject to him. And we see God saying, and God saw that it was good. And that includes the great sea reptiles, dinosaurs, and monsters. Lastly, arriving to the method of creation now. Throughout the week, you should have noticed God creating things by speaking them into existence. This is termed fiat creation. God said, let there be, let there be, let there be, and it was so. Again, tucked into this understanding is the concept of immediacy. It happened right then and there. It also brings to mind the importance of God's word. And that is more for theologians to expound rather than for me. God spoke things into existence and they became instantly. Another interesting finding you'll note is the parallelism in the days of creation. Day 5 corresponds to day 2, in that the living creatures that swim in the seas and fly in the atmosphere, made on day 5, are made to thrive in exactly those arenas of creation that were developed on day 2. The first heaven, the open expanse, which is covered by the canopy, and the waters below the heaven, which eventually become the seas. Likewise, on day 4, the celestial bodies are formed, and they are moved into their proper position in the second heaven, or the known space of the universe, and they are put there to give off what? Light, which is created on day 1, which is also the day that the space of the universe was created, where the stars are positioned. On day 3, God matures the earth, which will be inhabited, and makes vegetation, which will be eventually consumed for food by living creatures, including Adam and Eve, made on day 6. There is a specific order to creation. As I said before, God wasn't just stumbling through these 6 days trying to figure out what to do next. He is taking purposeful, orchestrated steps towards the creation of living creatures, which he started today, including larger-than-life dinosaurs and man, the crown of creation, made in God's image on day 6. So with day 5 behind us, I hope you are seeing how the scene of creation is about to culminate. God moves towards creating Adam and Eve and the perfect garden for them to live in. At the end of day 5, the heavens with the stars and the earth are good. There is light, which is good. There is an oxygen-rich hyperbaric atmosphere. There is massive vegetation, which is good, and already being consumed by the first living creatures that swim in the seas and fly above the earth, and they too are good. I hope I have given you a desire to study the word more thoroughly, to know what it says. You must know by now that billions of years can't be fit into the Genesis account, and hopefully I have convinced you to eradicate false ideologies or beliefs about the creation account that may have crept into your thinking as we build our understanding of the pre-flood world. If some of you are still perplexed at the remaining contradiction, quote unquote, not covered yet between chapter 1 and chapter 2, where the animals are created after Adam in chapter 2, but before man in chapter 1, much like the plant creation problem that we resolved previously, this too will be addressed on day 6, showing how the historical and chronological account remains intact, seamlessly pairing the first 2 chapters. And God said,
let the waters bring forth abundantly the moving creature that hath life, and fowl that may fly above the earth in the open firmament of heaven. And God created great whales, and every living creature that moveth, which the waters brought forth abundantly, after their kind, and every winged fowl after his kind. And God saw it was good. And God blessed them, saying, Be fruitful and multiply, and fill the waters in the seas, and let the fowl multiply in the earth. And the evening and the morning were the fifth day. Amen. Și să cântăm spre slava Domnului o cântare cu toată biserica. Ce mare și bun, minunat și slăvit e Iisus al meu, bun păstor.
Vă rog să rămâneți așa, inclusiv fratele Daniel. Am doar 2 anunțuri de făcut. Să repet unul de azi dimineață. Fratele Jean Paul ne anunță că a mai primit un număr de cărți de cântări pe note. Dacă cineva este interesat, se poate adresa fratelui Jean Paul. Am primit o ofertă de loc de muncă adițională în plus față de cea anunțată azi dimineață. Fratele Viorel Filip spune că știe o ofertă de loc de muncă la un magazin din acesta care vinde materiale de construcții. Poziția este de office assistant, deci este nu la lucru la fratele Viorel, ci în magazinul acesta are nevoie de cineva la birou. Dacă sunteți interesați, puteți să-l contactați pe fratele Viorel. Și acum haideți să ne închinăm Domnului și cu darurile noastre în timp ce cântăm să slavă Domnului o altă cântare. Și când umblăm cu Domnul, fa major. Cât timp l-om asculta, cu noi va rămânea și cu toți cei ce fac voia sa. Să ne credem, să ascultăm pe Domnul și-o fi veseli în Iisus, răspândind cuvântul. Când nori se ridică, frica și durerea și nemângâierea, de ea și plădea luminează. Să Vă rog să vă așezați și vă rog să mă îngăduiți și pe mine câteva minute, pentru că aș vrea să ajungem la concluzia meditației pe care am avut-o asupra Psalmului 24. Așa de potrivirea aceasta despre creația lui Dumnezeu, care îi dă drept de posesiune asupra întregii creații, așa cum am auzit în prezentarea pe care ne-a făcut-o fratele Michael. Și afirmația Psalmului 24, al Domnului este pământul cu tot ce este pe el, lumea și cei ce o locuiesc, căci El l-a întemeiat pe mări și l-a întărit pe râuri. Psalmul acesta spuneam de dimineață, că îmi permite să vă aduc aminte, o scurtă recapitulare. Psalmul vorbește despre stăpânirea absolută a lui Dumnezeu asupra a tot ce există. Întreaga creație este creația lui Dumnezeu și în toate aspectele ei Dumnezeu are supremație. Spuneam că Psalmul 24 ne prezintă această supremație sau autoritate sau stăpânire a lui Dumnezeu asupra creației din 3 perspective, din 3 puncte de vedere. Și cea mai generală este aceasta a primelor versete care ne spune că tot ce există aparține lui Dumnezeu pentru că Dumnezeu este creatorul tuturor lucrurilor.
Și am insistat mult azi dimineața asupra pământului și a belșugului de lucruri care există pe pământ. Pământul însuși, bogăția de vegetație, de minerale, formele de relief, apa, animalele și toate celelalte lucruri. Și spuneam că o consecință a faptului că toate acestea aparțin lui Dumnezeu este că ne putem bucura de ele. Apostolul Pavel spune, scriind Corintenilor, tot ce există și este comestibil și vreți să vă folosiți, folosiți-vă, pentru că pământul este al Domnului și noi suntem ai Domnului și luăm din ceea ce Tatăl nostru ne dă cu generozitate. Același lucru este valabil tot Apostolul Pavel când vorbește, le-a vorbit grecilor, în Listra spune, Dumnezeu a făcut toate aceste lucruri și a mărturisit despre existența sa, vi s-a descoperit în însuși faptul că v-a dat belșug de lucruri materiale și v-a umplut inimile de bucurie în felul acesta. Toate lucrurile sunt ale lui Dumnezeu și ni le dă nouă. Să ne bucurăm de ele, dar să nu ne lipim inima de ele. Nici să nu credem că ele sunt ale noastre pentru că noi le-am făcut, cum se spune despre Faraon. Faraon zice, Nilul este al meu, el l-am făcut. N-am făcut nimica. Dumnezeu le-a făcut pe toate și sunt ale noastre în măsura în care Domnul ne dă să le stăpânim. Haideți cu palma deschisă să ne bucurăm de ceea ce ne dă Dumnezeu din belșugul Lui. Dar versetul 1 spune că a Domnului este și lumea cu cei ce o locuiesc. Nu doar lucrurile acestea care ne înconjoară, ci noi înșine. Și dacă pământul se referă la întreaga planetă, lumea se referă la partea locuibilă a planetei și la cei care locuiesc în partea aceasta, adică la noi și la habitatul în care ne-a așezat Dumnezeu să locuim sau pe care l-am creat sau l-am modificat astfel încât să locuim în el. Toți aparținem lui Dumnezeu în sensul creației. Dumnezeu face o afirmație clară cu privire la lucrul acesta în Ezechiel. Vreau să mint Ezechiel, capitolul 28, mi se pare. De 2 ori zice Dumnezeu, toate sufletele sunt ale mele. Faptul că cea mai mare parte a oamenilor sunt în rebeliune, sunt în răzvrătire față de Dumnezeu, nu poate să nege faptul că Dumnezeu are stăpânire asupra tuturor acestora. Chiar în lumea relativ străină de Dumnezeu, este un fapt acceptat de cei mai mulți că Dumnezeu are drept de viață și de moarte asupra noastră. Toată lumea este a lui Dumnezeu. Acum, să nu ne înțelegem greșit sau să înțelegem că afirmația aceasta este în contradicție cu afirmația care spune că toată lumea zace în cel rău. Din punctul acesta de vedere al vieții spirituale, toată lumea a fost subjugată prin păcat de cel rău. Dar asta nu neagă faptul că asupra noastră a tuturor Dumnezeu este stăpân absolut. Orice om este proprietatea lui Dumnezeu, chiar în starea aceasta de răzvrătire împotriva lui Dumnezeu. Am făcut tranziția de la versetele 1 și 2 la versetul 3, care începe o prezentare a unei alte perspective, a superiorității sau a supremației morale a lui Dumnezeu, în sensul că El singur este ființa morală care definește moralitatea, care spune ce este drept și ce este nedrept, care este dătătorul și judecătorul legii. Există moralitate pentru că Dumnezeu este o ființă morală și noi, pentru că am fost făcuți în chipul lui Dumnezeu, avem înscrisă în noi moralitatea aceasta, dar El este originatorul și judecătorul legii. Spuneam că Dumnezeu și-a ales un loc din tot pământul pe care El l-a făcut și-a ales un loc, un munte, care este muntele sfânt al lui Dumnezeu. Tot așa și în lume, în creația noastră a oamenilor, Dumnezeu a făcut o alegere. Dumnezeu și-a ales un om, Dumnezeu și-a ales un popor, Dumnezeu și-a ales biserica Domnului Iisus, care să fie
proprietatea specială a lui Dumnezeu. În sensul acesta, întrebarea retorică, cine se poate sui la Domnul, are răspuns în cel care primește starea după voia Lui. Spune versetul 3, versetul 4, cel ce are mâinile nevinovate și inima curată. Și spuneam azi dimineață că afirmația aceasta spune că trebuie să fim cu inima curată și cu trăirea curată. Una nu poate să existe fără cealaltă. Putem să avem o aparență de neprihănire pentru cei care nu pot să vadă prea mult și dincolo de fățărnicie, putem să ne angajăm în tot felul de așa numite fapte bune și să trăim, așa cum a fost idealul stoic, să trăim o viață de virtute, așa cum fariseii au vrut să trăiască o viață de virtute, în timp ce lăuntrul lor era stricat, murdar, lăsat în paragina păcatului. Lucrul acesta nu ne permite să ne apropiem de Dumnezeu. Cu asprime i-a mustrat Domnul Iisus pe farisei, care erau frumoși pe din afară, se pretindeau cu mâinile curate, dar inima, lăuntrul lor, era plin de păcat și de răpire. Tot așa, inima trebuie să fie curată, dar asta nu înseamnă că cineva poate să spună, știi, eu de fapt mai zic, am mai luat, dar să știi că am o inimă bună. Ele merg mână în mână, dacă îmi dați voie să folosesc expresii românești, ele merg mână în mână și nu pot să existe, se presupun una pe cealaltă și nu pot să existe una fără cealaltă. Nici o trăire în nevinovăție nu poate să existe fără o inimă curată, nici o inimă curată nu poate să existe care să nu se manifeste în afară într-o trăire curată. Și acum, cum ajungem la starea aceasta? Starea aceasta nu este ceva ce putem să ne câștigăm noi. Spuneam că este o stare după voia Domnului pe care o dă Dumnezeu. Ne înfățișăm și stăm înaintea lui Dumnezeu nu pe baza faptului că ne-am străduit foarte tare, ne-am ținut pe noi înșine în frâu și ne-am curățat inimile. Cine poate să-și curețe el însuși inima când inima este rea? Cine poate să facă lucrul acesta? Dumnezeu este Cel ce dă starea după voia Lui. Și în aceasta constă binecuvântarea. Așa, de fiecare dată când citesc Psalmul 24, când mă gândesc la el, așa mă impresionează. Ne gândim la binecuvântare de multe ori. Ne gândim la binecuvântare în primul rând. Când zicem, Doamne, binecuvântează pe copiii mei. Ce zicem? Dă-le sănătate, fă-i cu minți, dă-le minte ageră să facă bine la școală. Am zis, păzește-i de rău, ajută-i să crească normal, găsește-le soții sau soți, ajută-i să ia un serviciu bun, ajută-i să câștige bine. Și te rog și de asemenea să-i mântuiești. Așa de multe ori ne gândim la binecuvântare. Care este binecuvântarea Domnului? Dar binecuvântarea Domnului nu se rezumă la un lucru, ci la orice lucru bun. Orice lucru bun, incluzând sănătatea în viețile noastre și posibilitatea să câștigăm bani și un acoperiș deasupra capului și o haină în spate și o bucată de pâine și posibilitatea să mergem la școală și așa mai departe. Toate acestea sunt binecuvântări, dar cuvântul Domnului zice, acela va căpăta binecuvântarea, binele care întrece toate cele pe care le întrece pe toate celelalte și fără de care nici unul din celelalte n-au nici o valoare. Ce valoare au toate aceste binecuvântări cu care Dumnezeu umple viețile neamurilor, ale păgânilor chiar, dacă nu au binecuvântarea aceea care le permite să stea
în prezența Domnului. Binecuvântarea supremă este starea pe care ne-o dă Dumnezeu, starea de neprihănire în Domnul Iisus, prin care putem să ne înfățișăm înaintea Lui. Aceasta este binecuvântarea pe care să o dorim pentru noi și să o dorim pentru copiii noștri și pentru orice om în cele din urmă. Versetul 6 zice: iată partea de moștenire a celor ce îl cheamă, a celor ce caută fața ta, Dumnezeul lui Iacov. Cei blânzi vor moșteni pământul, dar nu acesta. Pământul e un loc frumos. Dumnezeu însuși a declarat despre toată creația Lui. Dumnezeu s-a uitat și a văzut că era bună. Și ce a făcut Dumnezeu e bun și e frumos. Și ne putem folosi de lucrurile acestea și putem să ne bucurăm de ele. Și aș vrea să avem atitudinea aceasta. Dar partea noastră de moștenire nu este pământul. Așa cum am spus azi dimineață, repet și de data aceasta, pentru că așa spune cuvântul lui Dumnezeu. Care este partea noastră de moștenire? Ei, când au intrat în țara promisă lor de Dumnezeu, aceea a fost moștenirea lor temporară, așa? Și foarte multă energie și foarte mari părți din Scriptură sunt dedicate moștenirii. Așa priveau ei locul pe care l-a dat Dumnezeu acolo, în limba aceea îngustă de pământ, în ceea ce numim astăzi Palestina. Aceea era, ziceau ei, moștenirea lor. David însă privește prin Duhul Sfânt și vede că pământul acesta, partea aceasta de moștenire va trece cu troznet. Și dacă n-ar trece, trecem noi. Nu moștenim decât pentru scurtă vreme. Nu stăpânim decât pentru scurtă vreme. Ceea ce ne dă Dumnezeu să stăpânim. Și vreau să ne gândim, care e partea noastră de moștenire? Ce ținem și ce păstrăm? Ce rămâne cu noi, care nu ni se poate lua? Orice lucru, toate lucrurile ni se pot lua. Este ceva ce nu ni se poate lua. Singurul lucru care are valoare, așa cum spuneam, așa cum starea reprezintă starea după voia lui Dumnezeu, neprihănirea dată în Domnul Iisus, este binecuvântarea, tot așa ea este și partea noastră de moștenire, care aduce toate celelalte binecuvântări, nu doar cele trecătoare, ci binecuvântările veșnice în viața noastră. Și aș vrea în seara aceasta, despărțindu-ne de locul acesta și unii de alții, să purtăm cu noi în inimile noastre moștenirea noastră veșnică. Să ne bucurăm de binecuvântarea pe care ne-a dat-o Domnul, starea după voia Lui, care ne permite să fim acum în prezența Lui și în eternitate. Slăvit să fie numele Lui. Amin. Vă rog să vă ridicați. Să ne plecăm cu umilință și cu recunoștință înaintea Domnului. Pentru că ne-a ales. Pentru că ne-a dat o parte de moștenire și ne-a făcut pe noi moștenirea Lui. Haideți să mergem cu toții în rugăciune. Îl rog pe fratele Ieremia să ne conducă cu voce tare în rugăciunea aceasta la încheiere. Lăudăm, binecuvântăm și cinstim numele Tău, Tatăl nostru și Dumnezeul nostru care ești în ceruri, în numele Domnului Iisus Hristos și prin puterea prezenței Duhului Tău cel Sfânt, venim să ne închinăm și să-ți mulțumim la sfârșitul acestei zile pentru hrana spirituală care am primit-o din partea Ta. Mulțumim. Te rugăm să binecuvintezi săptămâna care ne șade în față cu înțelepciune, să umblăm în lumina cuvântului Tău și să ne ajuți, Doamne, în toate slăbiciunile noastre, să ne întărești cu binecuvântările Tale duhovnicești și cerești. Venim și mulțumim pentru părtășia care am avut-o. Te rog să lucrezi în continuare la viața și la sfințirea noastră, a copiilor noștri și a nepoților noștri. Te rugăm să binecuvintezi și frații noștri care nu sunt împreună cu noi. Acolo unde sunt, lasă har și îndurare peste fiecare dintre ei. Te rugăm să ne însoțești cu harul Tău și cu pacea Ta până la venirea Ta. Amin. Amin.
și harul Domnului nostru Iisus Hristos, iubirea Tatălui din ceruri și părtășia Duhului Sfânt să fie și să rămână cu noi. Amin. Vă rog să vă așezați.